Acest exercițiu este un exercițiu de conectare și vindecare profundă a copilului tău interior. După ce ți-ai asumat o poziție confortabilă și ai inspirat și expirat din abdomen de 3 ori, creează-ți o stare de relaxare, lăsând gândurile pentru mai târziu. Adresați-vă cu grație, compasiune, blândețe și iubire copilului dumneavoastră interior. Simt acum prezența ta în mine. Sunt conștient că tu existi. Lăsați prezența copilului să se facă prezentă în tine din ce în ce mai mult. Vorbește cu el și fii conștient că este o parte din tine. Îmi dau seama că ești parte din mine. Te iubesc. Deschideți inima față de el. Îmi pare rău pentru tot ce ți-am făcut și că nu te-am ascultat și ignorat. Îmi pare atât de rău pentru toate rănile și durerile care sunt deținute în interior, pentru toate amintirile acumulate, toate datele și informațiile, pentru tot ce ai simțit ca supărare, durere. Îmi pare atât de rău, te rog să mă ierți. Te iubesc. Deschideți inima față de el. Adresează-te. Aș dori să vindec aceste răni. Cere permisiunea copilului interior să te să-l iei în brațe. Îți mulțumesc că ești parte din mine. Te iubesc. Îmi pare atât de rău pentru toate amintirile acumulate care ți-au pricinuit suferință. Te rog, iartă-mă. Eliberează și curăță toate amintirile, informațiile, memoriile dureroase. Îți mulțumesc că ai dorit să ne eliberezi de toate datele amintirii și dureroase, să putem merge mână în mână mai departe în lumină.